Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! La început, relația dintre Halil Ibrahim și Melissa Dengel a fost percepută ca doar un zvon, dar de-a lungul timpului a început să iasă la iveală că aceste zvonuri aveau un sâmbure de adevăr. Poziția energică și atractivă a Melissa Dengel ar fi avut un impact puternic asupra lui Halil Ibrahim. Este un fapt cunoscut că, mai ales în lumea revistelor, aceste relații se bazează adesea pe atracția fizică și armonia senzuală. Se spune că Melissa l-a mulțumit pe Halil Ibrahim în acest sens, i-a oferit o emoție diferită și asta l-a încântat pe Halil. Cu toate acestea, stabilirea unei astfel de relații numai pe această bază poate cauza probleme semnificative pe termen lung. Pentru că totul are timpul său, iar relațiile care încep cu atracția fizică trebuie să treacă într-o fază care necesită profunzime emoțională în timp. Halil Ibrahim ocupă un loc foarte important în cariera sa și această carieră îi aduce niște responsabilități. Ca actor, legătura ta cu fanii tăi poate fi afectată de alegerile din viața ta personală. În acest moment, relația lui Halil Ibrahim cu Melissa Dengel poate avea unele efecte asupra carierei sale. Faptul că Melissa Dengel îl satisface pe Halil Ibrahim în sens gravitațional poate fi unul dintre principalii factori care vor susține relația pe termen lung. Dar este suficient acest lucru? Construirea unei relații exclusiv pe baza satisfacției fizice poate provoca deconectare emoțională, deoarece această satisfacție se diminuează în timp. Caracterul tânăr și energic al Melissa Dengel ar fi avut un impact pozitiv asupra lui Halil Ibrahim. Mai ales într-o perioadă în care Halil Ibrahim căuta un nou fior în viața lui, a fi alături de o siluetă precum Melissa Dengel poate i-a oferit fiorul pe care îl căuta. Cu toate acestea, este o mare întrebare dacă acest entuziasm este durabil pe termen lung. Halil Ibrahim are o imagine foarte serioasă și disciplinată în cariera sa. Energia Melissa Dengel și capacitatea ei de a-l satisface fizic pe Halil Ibrahim pot susține această relație pe termen scurt. Cu toate acestea, nu se știe dacă Halil Ibrahim va fi capabil să ofere legătura emoțională profundă pe care o caută pe termen lung. Datorită naturii relațiilor, totul pare roz la început. Acest lucru este valabil și pentru relația dintre Halil Ibrahim și Melissa Dengel. Atracția dintre ei la început și satisfacția Melissa față de Halil Ibrahim pot întări relația. Dar, în timp, relațiile se adâncesc și doar satisfacția fizică nu este suficientă pentru a susține o relație. Un artist ca Halil Ibrahim trebuie să fie mulțumit emoțional și intelectual, mai ales în acest moment al carierei sale. În acest moment, există un mare semn de întrebare dacă Melissa Dengel va fi suficientă pentru Halil Ibrahim nu numai fizic, ci și emoțional. Mai ales după relația anterioară a lui Halil Ibrahim, dorința lui de a fi alături de o figură mai tânără și mai energică precum Melissa Dengel este de înțeles. Totuși, căutarea doar a satisfacției fizice într-o relație de acest tip poate duce la mari dezamăgiri pe termen lung. A spune că Melissa Dengel l-a mulțumit pe Halil Ibrahim ar însemna a pretinde că relația a avut loc numai pe această bază, ceea ce ar fi o abordare foarte superficială. Pentru că totul are timpul lui. Atracția fizică scade în timp și este înlocuită de o legătură mai profundă. Satisfacția pe care Melissa Dengel o oferă lui Halil Ibrahim poate menține relația vie pentru o anumită perioadă de timp. Cu toate acestea, succesul pe termen lung în aceste tipuri de relații nu se limitează doar la compatibilitatea fizică. Este necesară și armonia emoțională și intelectuală. Halil Ibrahim se află într-un moment foarte important al carierei sale și în acest moment s-ar putea să caute un partener care să-l satisfacă nu doar fizic, ci și emoțional și intelectual. Cât de mult se adresează Melissa lui Halil Ibrahim în acest sens este de o importanță vitală pentru viitorul relației.
de-a lungul timpului, energia și atractivitatea fizică a Melisa se pot dovedi insuficiente pentru a-l satisface pe Halil Ibrahim. Pentru că fiecare relație are un proces de dezvoltare. Deși totul poate părea grozav la început, în timp, această atracție poate scădea și poate fi înlocuită de o conexiune mai profundă. Din cauza carierei sale și a legăturii sale cu fanii săi, Halil Ibrahim ar trebui să se gândească bine ce îi va aduce acea relație pe termen lung. Este un fapt că Melisa Dengel l-a mulțumit pe Halil Ibrahim și de aceea Halil a fost mulțumit de această relație. Cu toate acestea, este o mare întrebare dacă această satisfacție este durabilă pe termen lung. Pentru o figură precum Halil Ibrahim, care acordă o mare importanță carierei și fanilor săi, satisfacția fizică nu este suficientă. Când această satisfacție scade în timp, ea trebuie înlocuită cu o legătură mai profundă, mai semnificativă. Atractivitatea Melisa pentru Halil Ibrahim în acest moment va determina viitorul relației. Drept urmare, relația dintre Halil Ibrahim și Melisa Dengel a provocat destulă agitație în lumea revistelor. Capacitatea Melisa de a-l satisface pe Halil Ibrahim poate menține relația vie pentru o anumită perioadă de timp. Cu toate acestea, în timp, astfel de relații necesită legături emoționale și intelectuale mai profunde. Când Halil Ibrahim caută o relație mai semnificativă în cariera și viața sa, va fi decisiv cât de suficientă va fi Melisa Dengel în acest moment. Pentru că totul are timpul său, iar relațiile care încep doar cu atracție fizică necesită legături mai profunde în timp. În acest context, există o mare întrebare dacă Melisa Dengel îl va satisface pe Halil Ibrahim nu numai fizic, ci și emoțional. Dragii prieteni care arată dragoste față de Halil Ibrahim și Sila, vă vom transmite asta vouă, dragii noștri fani, pe măsură ce primim vești despre jucătorii noștri. Rămâneți pe fază pentru acces instantaneu la cele mai recente știri. Abonați-vă la canalul nostru și distribuiți videoclipul. Pentru a fi primul care vizionează, fi la curent cu noile videoclipuri activând notificările. Fi sănătos! Pascali